acordul de asociere cu Uniunea Europeană și regimul fără vize rămân în vigoare. Orice ce se speculează sunt niște fobii. Acordul nu poate fi anulat de președintele țării, dacă însă actuala sau următoarea majoritate parlamentară va decide să-l anuleze, atunci președintele nu poate fi împotrivă. Declarația a fost făcută de șeful statului Igor Dodon în cadrul dialogului în format lărgit cu jurnaliștii. Acesta a mai spus că atât poziția lui personală, cât și a Partidului Socialiștilor pe care l-a condus, este că semnarea în 2014 a acestui acord a fost un gest prematur. Igor Dodon a menționat și câteva dintre dezavantajele de pe urma implementării acestui document. La capitolul exporturi, dacă în 2014 era minus 0,4%, atunci în primele 6 luni din 2016 este minus 8,3%. Cât ține de investiții, atunci avem minus 17% de când este aplicat acest acord. La capitolul lupta împotriva corupției să ne întrebăm când s-a furat miliardul, a mai adăugat șeful statului. Igor Dodon a mai precizat că el nu este anti-european, anti-rus sau pro-rus, dar este pro-moldovenesc și că este gata ca următoarea vizită după Bruxelles să fie la vecini, sau la Kiev sau la București. Vor stinge mai repede și ușor incendiile de vegetație și nu vor permite răspândirea focului. 5 dispozitive care vor fi folosite în acest scop au fost donate pompierilor și salvatorilor din sectorul Ciocan al capitalei de către Asociația Pompierilor Voluntari din Austria. Aceste dispozitive vor fi folosite acolo unde autospecialele de intervenție nu pot avea acces din cauza reliefului pădurilor și terenurilor agricole. Menționăm că potrivit datelor Serviciului Situații Excepționale, în 2016 în țară au avut loc 3304 de incendii de vegetație. Igor Dodon și Renato Usatăi au avut o întrevedere scurtă la Moscova. Șeful statului a confirmat faptul că s-a întâlnit cu liderul partidului nostru pe aeroportul din Moscova, când urma să revină în țară. Am avut o discuție scurtă de 15 minute. Am discutat despre cum merg treburile la el, ce se întâmplă în Republica Moldova. Poziția mea este că, evident, cel mai probabil este vorba de unele dosare cu iz politic. Eu sunt gata să acord suportul necesar, dar atribuțiile noastre sunt limitate, a mai adăugat Igor Dodon. Acesta a mai spus că el va sprijini pe liderul partidului nostru cu tot ceea ce va putea. În același timp, Renato Usatăi nu a postat niciun comentariu vis-a-vis de întâlnirea cu președintele țării. La Bălț, ziua de azi va fi dedicată comemorării și cinstirii vieții și activității lui Vladimir Vysotsky, poet, actor și cantautor rus. În parcul central din capitala de nord a țării, oricine admiră creațiile lui Vysotsky va putea să interpreteze cântecele acestuia. Totodată, în semn de tribut talentului marelui artist rus, au fost depuse și flori. Totodată au fost organizate mai multe acțiuni atât la bibliotecile din Bălț, dar și la Casa de Cultură. Vladimir Vysotsky s-a născut pe 25 ianuarie 1938. El a primit o largă apreciere pentru interpretarea sa deosebită, iar multe dintre versurile sale au devenit pentru unii postulate de viață. Fundația Orange contribuie semnificativ la digitalizarea învățământului din Moldova, pentru ca studenții și profesorii să aibă acces la resurse educaționale adaptate exigențelor tehnologice actuale. În nouă, cele mai importante universități din țară au fost create cafenele Wi-Fi. We have a really important role in this country to improve the society. And one direction we have chosen for our foundation is improving the society through better access to education via digital means. Fundația Orange a investit în acest proiect circa 8,5 milioane de lei, beneficiar fiind peste 60.000 de studenți și profesori din toată țara. Ultima cafenea din cadrul proiectului a fost deschisă în incinta Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă din Chișinău. Acest proiect reprezintă un răspuns la solicitările actuale ale tinerii generații, vine în susținerea tinerilor pentru dezvoltarea competențelor personale și profesionale, în special în domeniul competenței digitale. Cafenelele au un design special modern, sunt dotate cu computere performante, o plasmă de ultima generație și oferă acces gratuit la internet și internet Wi-Fi de la Orange Moldova. În ziua de azi, internetul deschide orice posibilitate ne-o dorim. În zilele noastre, învățatul, studiatul este imposibil fără o sursă mai amplă de informații. Proiectul este desfășurat în parteneriat cu instituțiile de învățământ superior și implementat de către Centrul de Informații Universitare. Fundația Orange Moldova este un trendsetter în țara noastră.
în continuu ne surprinde prin proiecte inovative, așa cum este și Orange Wi-Fi Cafe. Orange Wi-Fi Cafe este unul dintre cele 4 proiecte din cadrul programului național Orange Digital School, lansat pentru a asigura în învățământul din țara noastră acces la infrastructură modernă, expertiză profesională și educație de calitate în domeniu.